I-am făcut și lui Dorian o șapcă și un tricou ca al meu și îl punem aici în mașină. Și suntem gata de drum. Suntem gata de drum. Mergem să donăm 86 de ghiozdane complet echipate cu rechizitele de care au nevoie copiii noul an școlar. Alături de noi o să vină și Dorian Popa și mergem la o școală din județul Giurgiu. Am ajuns și efectiv nu că am emoții, nu mai simt stomacul de emoții. Se pune! Da, nu știu, vine să plâng, efectiv. Ia uite ce am pe spate. Doar sprijină educația. Bravo, mă, sora mea. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Așa, da. Mă bucur și... Îți mulțumesc că ai acceptat să vii cu mine aici. Nu, ce ai, mă, nu se punea problema de acceptat.